Dacă dăm unei nave care face trafic de persoane, care face trafic de droguri sau trafic de armament pe, eu știu, pe oriunde în lumea asta, acea navă și România implicit suportă consecințe internaționale al activității acelei nave. România poate intra în tot felul de, eu știu, de conflicte, de responsabilități pe care le comportă această acordare de pavilion românesc. E un drept suveran. Vreți să ne uităm în DEX ce înseamnă un drept suveran? Un drept suveran nu se înstrăinează. Cum să dai drapelul, cum să dai pavilionul României unui SRL-ul, indiferent că e nemțesc sau ce vreți dumneavoastră. Nu există precedent în Europa și în lume, probabil. Niciun stat nu și-a cedat un drept suveran. Este un drept suveran. Deci, fapta este de o gravitate uriașă. Răspunsul încă nu l-ați primit, deși cele 30 de zile au trecut. Sunt foarte curioasă să văd acest răspuns. Nu, n-am primit. Și probabil că se va referi la cine știe ce, bazaconic, așa sunt obișnuit să răspundă.